Bună, sunt în ziua a 6-a și astăzi mă simt mult mai bine față de zilele precedente. Pot să spun că mi-am dorit să ajung repede în ziua a 6-a pentru că îmi doream să aflu cum îmi este starea în ziua a 6-a și pot să spun că e extrem de bine. Clar, presiune încă mai sunt pe sâni. Inflamația încă nu a trecut, după cum se vede, încă sunt inflamați. Îmi va lua cam în jur de 2 săptămâni până se va trage cât de cât un pic inflamația. Deși vă zic sincer, teama mea este să nu scadă mai tare decât le am, pentru că mi le doresc măcar așa cum sunt. Stăteam de multe ori și mă gândeam, oare voi dori eu peste 5 ani să fac următoarea intervenție pentru alții sâni mai mari? Nu știu ce să zic. Posibil să accept decizia, deși frica mea va fi următoarea să mă sprijine în continuare Montana. Legat de ziua a 6-a, vreau să vă spun că am încercat să mă ridic de una singură. Problema este nu că nu aș putea, doar că nu pot eu, pentru că mereu mie îmi place să mă întorc pe o parte și să mă sprijin pe mână. Iar timp de 2 săptămâni nu ai voie să te sprijini deloc în mâini, pentru că mușchii încă sunt afectați. Dar legat de dureri, sunt mult mai suportabile. Îmi place că sânii începe să-și iei forma lor, care trebuie să-și iei. Sunt crispată mereu de faptul că, vai, să nu se modifice, să fie mereu uniformi. Încă nu am ajuns, într-adevăr, în ziua a 6-a să mă obișnuiesc cu ei. Consider că mi-a ceva timp și vouă, mai ales cele care nu aveți și brusc vă treziți cu dita mai țâțoacele și ziceți, wow! Problema e că mie îmi vine, vă zic sincer, îmi vine să le desfac în fiecare zi, să le văd dacă sunt mai mari sau mai mici. Bine, cred că asta e o problemă psihică și cu timpul să o reglez de la sine. Abia aștept să pot să ridic mâinile. Astăzi am ajuns să pot să ridic până aici, nivelul ăsta, în ziua a 6-a. Într-adevăr, doare puțin, e incomod, dar nu mă pot risca să ridic foarte sus sau cel puțin peste nivelul capului, pentru că, într-adevăr, adică să poți să-ți prinzi părul în ziua a 6-a de una singură, nu poți. Activitatea pe care eu am început să o fac în ziua a 6-a a fost să mă duc la salon, să le rog pe fetele de la Selena, Timișoara, bineînțeles, Anca mea, te pup cu respect, m-au ajutat să-mi desfacă acel ghem pe care eu mi l-am făcut după operație, pentru că, având în vedere că stăteam doar pe spate și stai doar pe spate, frecându-te de cerceaf, ți se face așa, mie mi s-a făcut un nod groaznic. Am crezut că voi rămâne cheală după implanturile mai amare, dar fetele de la Selena m-au ajutat și, bineînțeles, au luat în calcul și varianta să mă tundă. Sper că se uită și ele la mine și le mulțumesc din suflet că m-au ajutat și au putut să mi-l desfacă cu soluțiile lor professional, cum îmi place să spun, adică profesionale, și mi l-au desfăcut până când mi l-au readus la normal. Da? Mi l-au și crepunat puțin. Deci, după operație, să luați în calcul și varianta că atunci când plecați la operație, e bine să vi-l strângeți ori coc. Eu nu mi l-am strâns coc, știu că mi l-am strâns în coadă normal și, fiind emoțiile și stresul pe care l-am avut pe masa de operație, credeți că mi-a mai stat mie gândul la cum îmi stă părul? În niciun caz. În ziua a 6-a am făcut mai multe plimbări, am plecat la cumpărături, deci în ziua a 6-a pot să spun că încet încep să-ți reiei activitățile. Clar, nu cele casnice, adică să te pui să aspiri sau să gătești, că încă nu sunt în puterea asta. Într-adevăr, astăzi când am forțat un pic nota și am plecat la cumpărături,
plimbându-mă mai mult de 30 de minute, am amețit puțin și începe corpul de fapt să se obișnuiască cu plimbările mai lungi. Deci din ziua 6 încep să încerci să faci plimbările mult mai lungi, dar nu foarte lungi, pentru că riști ori să amețești, ori să cazi, ori să fie presiunile mai mari în zona pieptului. Într-adevăr, eu am simțit un pic o presiune mult mai mare și da, sunt curioasă cam până în ce zi simt presiunile astea când stai foarte multe ore sau cel puțin mai mult de o oră în picioare sau în șezut sau plimbându-te mai mult de 30 de minute, simți și oarecum presiunile mult mai mari în zona pieptului. În momentul în care mă întind, deja începe să scadă presiunea pe care am avut-o anterior și atunci îmi dau seama că, cam am nevoie de repaus, pentru că de-aia spune medicul, între 14 și 21 de zile e nevoie și e obligatoriu repaus. Deci, clar, dacă aș vrea mai repede de 14 zile să încep munca, nu cred că voi reuși, pentru că voi simți automat să mă întind. Și clar, la muncă nu am unde să mă întind, așa că nu vreau să forțez situația și cred că după 14 zile mă voi reîntoarce la locul de muncă. Vreau să menționez legat de cum a fost activitatea mea astăzi la salon. La fel, având în vedere că am stat ceva, jumătate de oră, cred că, sau o oră, am stat spălându-mă și uscându-mă, deja iară, cum v-am zis, se simțea presiunea foarte tare în zona pieptului și mă rugam, hai rezistă, hai mai stai un pic. Începeam să vorbesc cu țâțele, ca și când vorbești cu copilul în burtă, frate. Ziceam, mama, hai mai rezistați un pic, hai că pot, hai că rezist. Adică, totuși, frica și teama îți e să nu fie presiunea mult mai mare, să nu fie durerea mai mare sau să se întâmple ceva. Pentru că, automat, tu simțind presiunea foarte mare în zona pieptului, începi să faci atacuri de panică și te panichezi. Pentru că tu nu știi ce se întâmplă și nu știi, cauți și repede un pat undeva să te întinzi. Așa am fost eu astăzi, dar pot să spun că încet, cu calm, cu respirație, calm, îți poți face activitățile, dar să nu abuzăm, da? Sunt curioasă cum va fi în ziua 7-a, pentru că deja, bineînțeles, vom fi mult mai bine și suntem deja mult mai bine. Să zic așa, am luat în calcul, 6 zile, deci după ce iei decizia să zici, vreau implanturi mamare, 6 zile eu trebuie să le rezist. Deja din a 6-a zi poți să spui, sunt ca nouă. Da? Eu sper să vă regăsiți în vlogurile mele, cele cu experiența mea și totodată hai să vedem ce se va întâmpla în ziua 7-a.